Mușatin și Codru, de Mihai Eminescu. Recită Ovidiu Iuliu Moldovan. Ștefan Vodă tinerel trece puntea singurel cu pieptarul de oțel, cu cușmă neagră de miel, drag e codrului de el. Cum venea la vânătoare, purta arcul pe spinare, cu lungi plete până pe spate, dar la frunte retezate. Copilaș în haine strâmte, ușurel mi se mai simte. De ochește o căprioară, șoimul pe deasupra-i zboară. Deși întinde mâna în sus, șoimul în palmă i s-a pus. Și tot vine chiuind și din frunză tot pognind. Și când prinde a cânta, codrii încep a răsuna. Doina când o tragănă, frunza toată o leagănă, că o cântă trăgănat codrului de legănat. Nimeni jurul nu era, numai mier la fluiera, iar el se cobora unde apa tremura. Cucul cântă, mierla-i zice, ce cați tu băiet pe aici? Zice codrul liniștit, m-am pus de-am înfrunzit pentru că tu m-ai dorit. Iar mușatin îi răspunde, geaba mă momești din unde, geaba codrii, dragul meu, îmi sun din frunză mereu. Când mă-i duce de la tine, frunza o plânge după mine, că de suflet mă apucă dor de cale, dor de ducă. Și deși mi-așa de jele de plânsul măicuței mele, eu m-aș duce, m-aș tot duce, dor să nu mă mai apuce. Și m-aș duce în cale lungă, dor să nu mă mai ajungă. În zădar, în vânt mă cheamă, dor de casă, glas de mamă. În zădar răsună în vânt, căci așa menit eu sunt să-mi fac cale pe pământ. Să-mi întind cărările, să cutreier țările, țările și mările. Firar tare glasul meu, ca să treacă tot mereu. Pe oriunde oi fi eu, peste ape, peste punți, peste codri de pe munți. Să ajungă până acasă, unde-mi stă mama de ceasă, și să-i spuie în multe rânduri, nu muri, mamă, de gânduri. Nu te duce, măi copile, și de ai în lume zile, toate dăruiește mile. Tu să știi, iubite frate, că nu-s codru, ci cetate. Dar de mult sunt fermecat și de somn întunecat. Numai noaptea când sosește, luna în cer călătorește, umbra-mi toată mi-o petrece cu lumina aici a rece. O, atunci un corn îmi sună, toți copaci împreună mișcă falnic frunza în lună, iar lumea mea se adună, căci copac după copac toți deodată se desfac. Din stejar cu frunză deasă iese mândră o împărăteasă, cu păr lung până la călcâie și cu haina aurie. Mândră este rochia și o cheamă Dochia. Din copaci fără de număr ies copii cu șoim pe umăr, și copile multe iese cu a lor mânice sumese, și pe umerele goale poartă donițe și oale. Și pornește atunci un zbucium, sun un dulce glas de bucium. Pe cărări fără de urme vin cerboaicele în turme și mugesc încet atât, cu talangele la gât, și așteaptă răbdătoare mâini frumoase de fecioare, de lemulg în donicioare. Căci să știi, iubite frate, că nu-s codru, ci cetate. Dar vrăjit eu sunt de mult, până când o să ascult răsunând din deal în deal cornul mândru triumfal al craiului decebal. Atunci trunchii-mi s-or desface și-n palate s-or preface. Vei vedea ieșind din ele mii copile tinerele, și din brazii cât de mici vei vedea ieșind voinici. Căci la sunetul de corn toate în viață se întorn. Rămâi, codri, sănătos,
că mă cheamă apa în jos. Și menit în lume sunt să-mi fac cale pe pământ. Văi coboară fumegând, dealuri mândre înverzând, vede codri cum coboară, deal cu deal, scară cu scară, respirându-se pe șes unde râurile ies, și pe vârfuri de păduri, mănăstiri cu întărituri, vede târguri, vaduri, sate pe câmpie presărate, vede mândrele cetăți, stăpânind pustietăți, vede turmele de oi și ciobanii dinapoi cu fluiere și cimpoi, iar ergheliile petreceau câmpiile. Și de-a lungul râurilor s-așterneau pustiurilor. Iar șoimul tinerel pe-asupra-i zboară el și din gură-i cuvânta: să trăiești, măria ta.